Vă arăt cum au sacrificat populația în secret și vă spun ce vom îndura. Vom analiza cât a fost prostie, corupție sau trădare de țară și vă aduc dovezi șoc. Veți vedea ce ne-au făcut habarniștii salvării României. Luăm la puricat crizele curentului, benzinei, gazelor, cadastrului și a salariilor la care s-au adăugat nenorocirile din PNRR, din finanțe și ratinguri și din coluziunea cu ONG-urile. Am aflat ce au ascuns populației. Toate acestea în această ediție de mare excepție a cheii zilei, care începe chiar acum. Măi, prieten, eu nu m-am săturat să mi se zică, doamne, trebuie să stingi lumina. Tu trebuie să ai grijă de cât consumi. Ne pare rău că s-a scumpit la pompă, dar asta e viața cu benzina. Dom'le, cu salariile atâta se poate, că atât ai bugetul. Cu PNRR-ul, dom'le, așa ne-a zis Bruxelles-ul, asta este, n-avem încotro, e jalon, trebuie să le executăm. M-am săturat. M-am săturat să tot aud aceste scuze. Prieteni, încă o dată, vreau să fie foarte clar. Apropo de spotul ăla publicitar cu sunt cetățean european și am drepturi. Dom'le, statul are obligații față de mine în primul și în primul rând. Obligația mea față de stat este să-mi plătesc taxele la timp. Atât. Dar și alea trebuie să fie corecte. Nu numai din punctul meu de vedere să fie corecte, și din punctul tău, a statului, al politicianului. Și m-am săturat să mi se tot spună de greaua moștenire. Mă tot aud de greaua moștenire. De 90 încoace e tot greaua moștenire. Dar nu mai pot cu ea. De fiecare dată când mi se spune, bă, votează-mă pe mine că eu știu ce fac. Păi când îmi zici că știi ce faci, nu știi că ai o grea moștenire? Că atunci când vii la putere, tu trebuie să ai de-a face cu aia, cu greaua aia moștenire pe care m-ai convins că tu poți să o schimbi? Eu nu m-am săturat. 5 crize are România în momentul de față în brațe, la care se mai adaugă și PNRR-ul și relația cu ONG-urile, care tot pe mine pică. Tot pe mine! Că sunt prost de-aia. Eu nu m-am săturat. Sunt 5 crize pe care vreau să le luăm bucată cu bucată. Avem așa, în momentul de față doar. Deci cu ce ne confruntăm în acest moment? Avem criza energetică. Avem criza prețului la combustibil, acum ni se zice că s-ar putea să fie și penurie. Avem criza cu salariile. Ați văzut, toate centralele sindicale sunt în stradă. Avem criza cu cadastru. Băi, proprietatea mea. Dacă eu vreau să o vând, nu poți tu sta să-mi zici, mă, îmi pare rău, dar știi, am o defecțiune și nu pot. Rezolv-o! E proprietatea mea! Constituțional pot să fac cu ea ce vreau, legal, evident. Și tu nu-mi spui, dom'le, nu se poate acum, mâine, poimâine. Nu există chestia. Au dat o lege acolo că îmi prelungește ăla cu 9%, că dacă am precontract. Bun, am înțeles. Dar eu tot am nevoie, dacă eu am promis cuiva că am să-i dau niște bani și eu mă bazam pe faptul că vând proprietatea, aveam cumpărător, aveam tot, și cumpărătorul îmi pleacă. Se duce și cumpără în altă țară. Nu v-ați săturat? Eu nu da. Să mai adaugă și cu PNRR-ul. Că stai să vezi că e jalon, că stai să vezi că de fapt luăm banii, dar nu-i luăm, că s-ar putea să fie mai rău la deficit, că s-ar putea să avem ratingul prost. După care mai vin și ONG-urile care vin să-mi spună că trebuie să apăr nu știu ce gândac, nu știu ce liliac, și am un stat care nu e în stare să se judece cu ei astfel încât să câștig. Ba mai mult, am un stat care e în coluziune cu ONG-urile alea împotriva mea. A mea, a cetățeanului, eu care vreau să merg pe o autostradă, care vreau să am și eu hidrocentrale, vreau să am curentul ieftin. De ce? Că m-am născut într-o țară care are de toate. E cam bancul ăla. Avem de toate în țara asta și i-a zis Dumnezeu lui Sfântul Petru, când i-a zis Sfântul Petru, păi da mă, dar le-ai dat la român de toate. Ce da, să vezi ce oameni le dau. La politicieni se referea. Eu nu m-am săturat. Nu se poate să fie toate aceste șocuri
care vin și externe și interne, mă, să fie o coincidență. Nu poate să fie coincidență. Ori e prostie, ori este ticăloșie, ori e corupție. De vreau să știu și vreau să termine, că eu nu mai am răbdare. Fiecare îmi găsește câte o problemă. Fiecare îmi zice, domnule, dar nu se poate. Mă, dar statul nostru e chiar atât de impotent? Suntem noi ultimii, aveam atâta ciungă în păr. Eu de-aia nu mai am păr în cap. De câtă ciungă a trebuit să smulg din ea. Din cap mă refer, nu din ea. Nu mai merge treaba asta. Trebuie undeva, toată treaba asta trebuie să se termine. Pentru că nu avem cum să ajungem. Acum mi se zicea, domnule, ajungi la geanc, asta este, crezi dobânzile. Dobânzile oricum sunt mari. Cu sau fără geanc. N-am intrat la geanc pe o virgulă. În realitate suntem de mult geanc, adică la gunoi. Asta înseamnă geanc, gunoi. Hai să le luăm pe rând, că vreau să vorbim serios pe fiecare în parte. Hai să începem cu criza energetică. În primul și în primul rând, că e lucru pe care îl întreabă orice om, dom'le, o chestie de genul ăsta, că vine secetă, că e căldură mare, dom'le, se poate întâmpla. Mai vin în alte state, vin uragane, în alte state vin inundații, în alte state iau foc păduri întregi, se poate întâmpla. Dar toată lumea are un plan B. Care-i planul nostru B? Dacă se întâmplă ceva, ce poate să facă statul ca să evite catastrofa? La noi, nimic. Deci, asta cu seceta, să fie foarte clar. Toată lumea știa că vine. În primul rând că știam deja de ani de zile de încălzirea globală, știam de ani de zile că temperaturile cresc și că pe măsură ce trec verile devin din ce în ce mai secetoase. Știam însă despre chiar această secetă, acest debit scăzut al Dunării, știam deja din luna martie-aprilie. Am avut de câteva ori, am avut-o pe acea doamnă climatolog, nu, doamna climatolog, Vali, doamna Bojariu, exact. Am avut-o de câteva ori pe doamna Bojariu în emisiune și ne-a zis foarte clar, va fi o vară foarte caldă, va fi o vară foarte secetoasă, vor scădea debitele. Știau. Este exact același lucru cum se anunță inundațiile, că vin inundațiile, vin viiturile și pe urmă zice, domne, n-am știut. Sau cum era aia, domne, iarna, n-am știut că vine zăpada. Ne-a luat pe nepregătite, iarna. Exact așa și aici. Au știut că vine această nenorocire. Nu s-a pregătit nimeni. Cernavodă face parte din infrastructura strategică națională. Are o singură sursă de răcire. Una. Kozloduiu are 3 la Bulgaria. A noastră are una, Dunărea. Atât. Ce se întâmplă când scade Dunărea? Trebuie să oprești unitățile. De ce? Pentru că nu se pot supraîncinge. Doamne ferește. Dar eu întreb atâta. Ce scenarii de rezervă s-au creat? Dom'le, se întâmplă ceva și nu mai curge Dunărea. Ce fac? N-am altă variantă. Nu s-a pregătit nimeni cu nimic. Eu nu înțeleg de ce vin cu, l-ați văzut ieri, alaltăieri, nu mai știu când, ministrul apărării, Miruță, s-a dus să spargă nu știu ce stâncă. În primul rând nu-i treaba lui să ducă, dar bine, s-a dus, am înțeles, orice politician trebuie să bage capul în poză. Dom'le, dar iertați-mă, de ce în momentul crizei stânca aia acolo de 70 de ani? De 70 de ani acolo. De când s-a construit Cernavodă se știa că e problemă cu acel braț Bala. Din 2011 s-au făcut studii de fezabilitate și parafezabilitate pe care s-au plătit milioane de la mine. Și acum s-au dus că să spargă, să dinamiteze, să bage, să arunce în aer, să... Astăzi n-au mai băgat, că după ce au aruncat în aer stânca a crescut cu 2 centimetri. Nu știu dacă ați văzut toate mimurile de pe internet cu Miruță și 2 centimetri.
Pe bune. Păi, dacă te duci tu, ministru, acolo și te lauzi că ai spart o stâncă și ți-a crescut cu 2 centimetri, nu te aștepți că face lumea mișto de tine? Și te-ai dus acum. Nu am avut când să ne gândim înainte, că nu ne gândim. Plus de asta, știind că ai probleme, deci știind că, dom'le, am hidrocentrale care sunt neterminate, mă cer cu ONG-urile, vin la chestia aia imediat și vă povestesc cu asta, dar știi toate astea și tu te duci, tu, Ghinea, te duci la Bruxelles și spui, dom'le, eu, Ghinea, numele României, mă angajez să închid toate capacitățile pe cărbune până în 2024 era. Păi cum? Dar nu te gândești, mă, frate, nu te gândești că totuși România, am înțeles, decarbonizare, am înțeles, verde, de acord. Și mie îmi place mediul să fie curat. Nici mie nu-mi place să înghit poluare. Mă, dar totuși nu stai să te gândești, să zici, bă, frate, nu pot să demontez acoperișul înainte să fac o treabă. Să am cu ce înlocui. Nu, mă duc eu. Germania se duce, zice, dom'le, noi până în 2038 și să fie clar că încă mai putem renegocia. Polonia, din prima mișcare, zice 2049. Comisia nu îi contrazice. S-a dus, s-a demonstrat. De ce, de cum, de care? Asta e. La noi nu. Noi ne ducem... De-aia zic, eu nu m-am săturat de toate astea. Hai să ne uităm la combustibil. Deci, cum am ajuns în situația asta de criză? În primul rând, dependența de importurile de țiței. În condiții în care noi avem niște țiței. Nu avem destul, dar avem niște țiței. Avem vulnerabilitatea logisticii. Ne bazăm pe o singură linie de cale ferată și ea, vai mama ei, între Constanța și restul țării. Păi, poate ar trebui să ne gândim, mă, dar totuși am de transportat niște lucruri din portul ăla Constanța. E port mare. Era la o vreme al 3-lea port în Europa. Nu o facem, nu are nicio problemă. Și eu nu înțeleg altceva. Din 2022, de când a început prima criză reală, am mai avut crize de combustibil, da? În 22, invazia Rusiei în Ucraina. Mă, nu încep să-ți faci niște planuri? Nu încep să zici, dom'le, ar trebui să am un plan B? Dacă nu merge, dacă nu se... Nu ne gândim că n-are ce să ne complicăm noi cu chestii de genul acesta, pentru că n-are rost. Dar, în plus de asta, eu tot revin la chestia asta. Dom'le, guvernarea se măsoară. Că toată îmi zice, dom'le, nu Bolojan a creat toate aceste probleme. De acord, nu Bolojan le-a creat. Dar, iată-mă, guvernarea tocmai până asta se măsoară. Capacitatea de a administra vulnerabilitățile moștenite. Ce vă ziceam eu? Votează-mă pe mine, că eu sunt mai bun decât ălălalt. Păi, da, încă o dată, tu vii după ălălalt. Deci, când zici că ești mai bun, înseamnă că știi cum vei rezolva problemele pe care ăla le-a lăsat, dacă zici că a lăsat probleme. Hai să ne uităm și la gazele cu Neptun Deep. Cu Neptun Deep, nu vă mai zic, țineți minte scandalul, mai întâi cu preemțiunea. Dom'le, că vin ungurii și ne iau gazul pentru că noi n-am putut să declarăm, să ne asumăm acel drept de preemțiune pe ceea ce exploatează OMV Petrom din relația din Neptun Deep. E jumate cu Romgazul și fiecare poate să vândă separat. Doar că statul român are un drept de preemțiune pe ceea ce exploatează OMV Petrom. N-am putut. Până la urmă am făcut-o, am reușit, am găsit variante chinuite și alea, vai mama lor, dacă vrea să ne-o facă OMV Petromul, ne-o făcea, că nu am făcut-o în timpul în care trebuia să o facem. A fost, dar nu mai contează. S-a făcut, trecem. Dar acum eu vin și întreb. Dom'le, în 2027 vom avea cea mai mare exploatare de gaz din Europa. Ce vom face cu ea? Ok, că nu vom avea noi gaze ieftine, m-am lămurit. O să vândă și o să zică, dom'le, este prețul de la bursă. De acord, cu toate că aici Romgazul, totuși având un monopol, ar putea să rezolve niște. Dar punem și asta deoparte.
Mă, dar economic poți să rezolvi ceva? De exemplu, dacă tot avem cea mai mare exploatare de gaz, nu ar fi cazul, de exemplu, nu să-l vindem pur și simplu, dar, nu știu, să-l folosim pentru securitate energetică. Sau să înlocuim cărbunele, că toți zicem, domnule, facem decarbonizare. Uite, perfect, scoatem cărbunele, dar hai să facem centrale pe gaz. Hai să stimulăm crearea de centrale pe gaz. Nu, Doamne ferește. Cum ar fi, de exemplu, să relansăm industria petrochimică pe care tot noi am omorât-o, vă aduc aminte. Tot noi am omorât-o. Nu vrem nici asta, nu facem nici asta. Producție de îngrășăminte, apropo de faptul că avem agricultură, sau ar trebui să avem agricultură, dar noi importăm mâncare pentru că agricultura noastră e neperformantă. De ce? Că importăm îngrășăminte. O să avem cea mai mare rezervor de gaze. Din gaz metan, din gazul natural se face îngrășământul. Las că le importăm de la japonezi, că e mai bine. Ce să ne mai convingă? Da. Reindustrializare nu mai vorbesc, că e prea complicat cuvântul, măcar să-l înțeleagă guvernanții noștri. Hai să vorbim de cadastru. Repet, acolo mie mi se pare un atac terorist. L-am spus de când s-a întâmplat. Terorist pentru că este un atac direct asupra proprietății mele, proprietatea mea, a cetățeanului Gogu, aia că e apărată de Constituție. Și care vine acum și spune, dom'le, ne pare rău, nu poți dispune de ea, că... Dar iarăși, au avut un plan B, că iarăși nenorocirile se pot întâmpla. Se poate întâmpla. Că nu-i hackerul ăla deștept. E prost ăla care nu știe să-și mențină sau să-și apere interesul. Dar punem și asta deoparte. Bă, s-au întâmplat la case mai mari, au fost hackeri. Dar n-a existat un sistem de rezervă? Informațiile din cadastru nu sunt depuse în altă parte? N-a existat, de exemplu, un lanț de la IT, la cadastru, la notar, la tranzacții, la credite, la dezvoltator, la piața imobiliară, un sistem B. Pică cadastru, nu știu, ia foc cadastru, Doamne ferește, se întâmplă ceva cu baza de date, explodează baza de date, dă încolo, sunt niște 0 și niște 1. N-avem și noi o rezervă undeva unde să zic, dom'le, nu funcționează la nicio problemă, ne întoarcem la creionul chimic. Dar măcar avem acolo fișele, avem pe ce lucra mâine. Nu să vii să-mi spui, dom'le, nu poți dispune de proprietatea ta, că de-aia e atac terorist. Eu nu pot să înțeleg. Și m-am săturat de faptul că mi se tot spune, trebuie să ai răbdare, trebuie să înțelegi, tu trebuie să faci ceva, eu cetățeanul. Hai și cu salariile. Mă, când vin toate 5 centralele și îți spun că e o problemă cu legea salarizării, tu, Ilie Bolojan, tu, Dragoș Păslaru, te încăpățânezi să mergi mai departe? Mă, cum poți să te duci tu, politician, să faci o lege fără să discuți cu ăla pe care, de fapt, vrei să-l legiferezi? Eu am fost toată viața mea un antisindicalist. Mă consider libertarian. Spun că sindicatele sunt o problemă. Dar de data asta au avut dreptate. Pentru că s-au dus să spună, mă, nu funcționează ceea ce vrei tu. Tu spui că aduce echitate și de fapt exact pe aia o omori. Cel mai bun exemplu a fost chestia aia și știu, banii pe care își iau demnitarii din creșterea aia de salarizare, zău, nici nu contează, sunt câteva milioane. Nu-i vorba de sumă. E vorba de faptul că tu vii să-mi spui mie, cetățeanul Gogu, că eu trebuie să fac un sacrificiu să înțeleg că salariile nu pot fi date decât atâta cât sunt în buget și tu îți iei, mă, și 10 lei dacă îți iei. Și tot e o chestie de obraz. Tot mitocănie se numește. Tot mârlănie e. Că nu poți să mă convingi în felul ăsta. Când te văd pe tine mergând cu vuitoane și cu merțane și cu tot felul de jmenozel de genul ăsta și vii să-mi spui mie, dom'le, asta e, mai strângem cureaua încă un jumătate de an, că asta e. Nu merge, nu poți. La care se adaugă cu PNRR-ul. Dom'le, că ne-am luat angajamentul, că ne obligă Bruxelles-ul.
Mă, dar explicați-mi și mie, dragi politicieni, cum, Doamne iartă-mă, alți politicieni din alte țări pot să negocieze? Eu sunt de acord. Bruxelles este o birocrație. Că până să ajungi la europarlamentar, până să ajungi la comisie, până la nu știu ce, trebuie să treci până direcțiile alea, directoratele europene, care sunt birocrați, nu i-a ales nimeni, sunt numiți acolo. Dar totuși, dacă poate Spania, dacă poate Italia, dacă a putut Grecia mângâia sufletul ei de Grecie falimentară, nu mai vorbesc de ai noștri, ăia veniți din aceeași zonă ca și noi din comunism, Polonia, Cehia, Ungaria, hulita Ungaria lui Orban reușea să convingă, ok, uneori pe bază de șantaj, că până la urmă asta e diplomația. Dacă nu reușesc să obțin ce vreau pentru țara mea, uneori pun cizma pe gât. Asta este. Interesul național ar trebui să primeze mereu. Ăia pot. Noi nu putem. Bulgarii! Mă, bulgarii pe care noi ne uităm la ei așa de sus și zicem, Doamne, să nu ajungem ca bulgarii. Păi unde să nu ajungem ca bulgarii? Că suntem sub ei. Relația lor cu Bruxelles este mult mai bună decât a noastră. Ei obțin mult mai multe concesii decât obținem noi. Ei sunt în euro. Nu că mi-aș dori neapărat să fiu în euro. Dar oricum, dovedește de cât de aproape și cât de bine reușesc ei să-și negocieze poziția lor cu Bruxelles. Noi nu reușim. Întotdeauna, domne, ne zice, ne spune. Avem mereu poziția ghiocelului. Ne ducem la Bruxelles ca să luăm notițe. Ne ducem la Bruxelles ca să ne susțină. Dom'le, am nevoie de susținere, că am probleme în țară și nicio problemă. Uite, semnează aici că desfințezi toate carbone așa, chiar dacă ție nu ți-e bine, și să vezi tu ce susținere îți dau. Ne ducem la Bruxelles ca la înalta poartă, cum boierii se trădau unul pe celălalt în perioada boierimii și a porții otomane, așa ne ducem noi la Bruxelles să ne părâm unul pe altul. În loc să ne gândim, mă, nene, te uiți totuși la toți ceilalți din diferite partide, dar din aceeași țară, când e vorba de interesul național, nu mai contează în ce grup parlamentar se află, toți acționează împreună, mă, la noi dacă s-ar putea tăia și da în gât mai mult, ba mai mult, mai vin și de la București să se dea în gât. Păi și pe urmă te miri de ce Bruxelles își bate joc de noi? De ce nu suntem în stare noi să stăm în fața birocraților de la Bruxelles și să spunem, pentru România am nevoie de... România nu are nevoie de atâtea vaccinuri. Nu putem. Mergem cu sărmâna. Ce doriți? Unde să semnăm? M-am săturat. M-am săturat. Toată lumea acum, domne, fici, ne mănâncă ficiu. Da, domne, de acord. Suntem junk, v-am zis. Suntem la nivelul de gunoi de investiții. Plătim deja dobânzile pe care state care sunt nerecomandate investițiilor, adică sub nivelul nostru, plătesc mai puțin decât noi dobândă. Atâta. Iar Fitch, când a făcut raportul, a zis foarte clar. România trece în junk. Coboară de la BBB minus, trece la junk. Și s-a dus Alex Nazare, ministrul nostru de finanțe, cu Leo Badea de la Banca Națională și au explicat, domnule, stai că mai vin niște bani europeni, stai că încă nu suntem în situația în care nu găsim deloc împrumuturi, încă ne mai împrumută unul și altul. Și în felul ăsta au zis, bine mă, hai că vă lăsăm. Atenție, Fitch este cel mai prietenos dintre cei trei care trebuie să ne dea ratinguri. Mai vine Moody's și cu Standard & Poor's. Sunt curios dacă ei își păstrează. De obicei merg cam unul după cealaltă, dar vreau doar să vă zic cum stăm. Și m-am săturat. Și pe de altă parte n-am autostrăzi pentru că trebuie să apăr Cărăbușul sau Liliacu. Pentru că nu poate broasca să sară peste nu știu ce pârleaz. Pentru că astea sunt ONG-urile. Și v-am explicat ieri cum funcționează ONG-urile. ONG-urile au nevoie să aibă o cauză. Dacă dispare cauza, nu mai are rost ONG-ul. Iar noi avem politicieni care sunt bâra-bâra cu ONG-uri. Vin din ONG-uri, au creat ONG-urile,
sunt parte din ONG-uri, chiar dacă suspendați pentru moment. Și atunci, evident, există această coluziune în care, domne, nu, dar de ce să găsim soluții? Nu credeți că și în alte țări, Germania, care, de exemplu, este destul de mult mai verde decât noi, Franța, progresistă, și cu toate astea se construiesc uzine, cu toate astea se construiesc autostrăzi, se construiesc tot felul de lucruri, își rezolvă problema hidrologică. Cum? Că au și acolo ONG-uri. Dar stau, negociază, discută cu ei, spun ok, ce ai nevoie? Uite, facem o trecere pentru urși, facem o trecere pentru... Găsim o variantă să nu-ți strivim gândacul de bucătărie. Găsim niște variante. Dar nu e pe sistemul, domne, asta este. Stau cu hidrocentrale la 90% în condițiile în care sunt în criză energetică și în care am nenorocit toată ce înseamnă producție pe cărbune. Am hidro, dar nu o fac, că nu pot, că au venit ONG-știi și ONG-știi au zis că... Păi bă, dacă stai în genunchi în fața Bruxellesului, după care stai și în genunchi la ONG, dar la ONG culmea este că este ticăloșie. Pentru că acolo, de fapt, tu ai un interes să ții în viața acel ONG. Să poată să-și ia proiecte, să poată să primească bani, donații. Să-și continue cauza pentru apărarea gândacului de bucătărie. Aici este problema. Și eu vreau să înțeleg un lucru. După ce m-am săturat de toate astea, eu vreau să știu cât e prostie, cât este indolență, cât e ticăloșie sau corupție până la urmă. Pentru că nu poate să fie altceva. Trebuie să fie una din astea. Ori sunt proști, ori sunt indolenți, ori sunt ticăloși, ori sunt corupți. Și nu-și face statul treaba să minți ea. Avem decizii strategice greșite pe închiderea 7.000 de megawatts de capacități energetice, hidrocentralele, da? Și lipsa de soluții pentru blocaje birocratice. Mă, e indolență? Dacă e indolență, acolo unde riscurile sunt cunoscute de ani, și vorba aia, se cunosc de ani, nu se fac planuri de rezervă. Acolo e indolență. Dacă se deconectează deciziile guvernamentale și realitatea socială, bă, ce-o fi? Prostie. Dar mai e și ticăloșia, cum am zis, de exemplu, cu bâra cu ONG-urile. E un verdict politic. Incapacitatea de a negocia cu Uniunea Europeană și de a apăra interesele naționale, așa cum o fac toate țările, inclusiv Franța progresistă. Și cu toate astea, nu știu, corupție, păi se pare că nu prea e, că nu am avut foarte multe decizii și cum eu nu fac telejustiție, nu pot eu să încep să fac eu acte de acuzare. Dar suspiciunile sunt totuși mari, mai ales în domeniul energetic. Apropo de energie, de ce nu avem baterii? Vă zic de ce nu avem baterii. Pentru că avantajul băieților deștepți de a vinde energie de regularizare e mult mai mare. Aia e. Concluzia e simplă. România are deficit bugetar, are deficit comercial, dar criza ultimelor săptămâni scoate la iveală un deficit și mai periculos. Deficitul de guvernare. După părerea mea, o paralizie sistemică. Și acum, i-ați văzut pe invitații mei care au ascultat cu răbdare perorațiile mele. Alexandru Rafila, deputat PSD, fost ministru al Sănătății, bună seara. Bună seara. Claudiu Năsui, deputat USR, fost ministru al Economiei, bun găsit. Bună seara. Ioan Turc, secretar de stat, Ministerul Justiției din partea PNL, bună seara. Vă salut, bună seara tuturor. Vreau să le luăm una câte una și să încercăm să găsim niște motive. Poate reușiți dumneavoastră să-mi spuneți. Și încep cu criza energetică, cu lipsa planului B. Întrebarea mea e simplă. Cine a făcut analiza de securitate energetică? Ce capacitate fermă rămâne dacă hidro scade și Cernavodă are probleme și regenerabilele nu produc, că fac numai când e soare și vânt?
Cine răspunde pentru diferența dintre calendarul politic al decarbonizării și realitatea sistemului? Încep cu fostul ministru al economiei. Păi ar trebui să răspundă cei care au și beneficiat de pe urma sistemului, nu-i așa? Adică cei de care ziceați cu foarte mare dreptate că beneficiază și fac acele profituri extraordinare de pe urma prețurilor mari de la energie electrică, care nu sunt de ieri, de azi, sunt de mult timp în România. Da, dar ei sunt privați, de ei nu mă pot lega. Atenție, da, sunt privați în contact cu statul, în coluziunea aceea de care ziceați. Păi da, prost nu-i ăla care cere, prost e ăla care dă. Total de acord cu dumneavoastră. Total de acord cu dumneavoastră. Băieții aceia au fost deștepți, de-aia le și zicem băieți deștepți. Ei au făcut coluziune cu statul ca statul să le împiedice concurența, ca statul să și cine e statul? Dumneavoastră sunteți statul. Aici greșiți. Nu. Statul este un sistem de reguli și de instituții pe care eu personal îl contest. A zis mai devreme că sunteți libertarian, să știți că și eu sunt libertarian. Îl contest de când am intrat în politică și până acum și o să observați că n-am zis niciodată lucrurile diferite decât le zic acum. Statul acesta, prin ANRE, prin Ministerul Energiei, prin reglementările pe care le-a făcut, a descurajat și investițiile private în energie. Făcut de cine, că nu sunt impersonale? Iertați-mă, sunt politicieni care ocupă locurile alea sau niște numiți politici. Absolut. Sunt politicieni și numiți politici. Toți bioteriștii și pe oamenii pe care îi mai vedeați pe la dumneavoastră prin emisiuni, care aveau CV-uri temiri ce au pus prin ele, ăia sunt. Da? Și 35 de ani de oameni ca aceia care au ținut sistemul în mână zicând nu cumva să privatizăm, nu cumva, este strategic, este important, ei bine, ei au stat în funcțiile cheie în sistemul energetic, cu timpul trece, leafa merge, profiturile merg și stau și acum. Iertați-mă, doamna Gheorghiu venea din partea domnului Bolojan, pe care îl susțineți. Eu nu-l susțin pe domnul Bolojan. Nu. Trebuie vândută. Am susținut unele lucruri ale domnului Bolojan, cum ar fi întârzierea bugetului, dar nu susțin. Eu n-am susținut ce a făcut domnul Bolojan și n-am susținut ce a făcut doamna Gheorghiu. Domnul Bolojan și doamna Gheorghiu au fost o oportunitate ratată pentru România. Deci să faci niște ghiduri de bune practici, să faci niște liste cu companiile de stat, aia putea să facă oricine. Da? Ceea ce trebuia să facă în cazul companiilor de stat era să se termine procesul de privatizare început în decembrie 89. Asta trebuia să se întâmple în România dacă voiam să avem vreo reformă. În schimb, s-a folosit cuvântul reformă până la paroxism. Sau l-au tot folosit de nu mai înseamnă nimic cuvântul acesta, făcând absolut nimic, făcând ceea ce a fost și înainte. Adică să încerce să schimbe oamenii unora cu oamenii altora. Plecau profesionistul de la partidul X, vine profesionistul de la partidul Y. Și de fapt avem tot aceea. Doar că nu erau profesioniști. Nu, ele zic profesioniști cu ghilimele. Nu, sunt profesioniști de cea mai devreme, de la Bioterra. Nu. Deci asta este și soluția, de fapt. Să terminăm acel proces care a început atunci, să nu mai pună statul bețe în roată investițiilor private, să nu mai să lase prosumatorii să... Din 90 încoace avem aceeași poveste. Păi da, dar el s-a oprit la un moment dat. Știți, prin anii 90 s-a întâmplat că era cuțitul la os și era economia la pământ și pare că de atunci totuși niște băieți s-au acomodat cu noul sistem democratic și și-au găsit un culcuș foarte cald în zona energiei. De care sunt cei de care s-au făcut și la fel cum se fac lucruri, s-au făcut lucrurile pentru ca să intrăm în Uniunea Europeană, am bifat niște lucruri pe hârtie. Exact. Facem acum cu PNRR-ul, bifăm niște lucruri pe hârtie și prostim, credem că îi prostim pe alții, când încolo ne prostim pe noi. Da. Asta e partea care nu înțeleg. Și folosim, și cel mai trist este că devalorizăm cuvântul reformă. Că ei tot ne zic că fac reformă. Aia nu e reformă. Nu s-a făcut reformă niciodată. Exact. Partidul Național Liberal, domnule Turc, a avut Ministerul Energiei mult timp. Și cu toate astea mă uit, de exemplu, la criza combustibililor. Și eu spun așa, am și eu niște întrebări aici. De ce cresc prețurile când crește prețul țițeiului, dar nu coboară când scade prețul țițeiului? De ce vorbim de reducerea accizei cu 36 de bani în condițiile în care statul jubilează pentru TVA-ul enorm pe care îl ia pe cât crește prețul la benzină? De-aia nu se bagă statul să scadă prețul sau să ajute într-un fel scăderea prețului sau să investigheze de ce stă prețul sus degeaba când în altă parte scade, pentru că îi convine, pentru că este tot la fel de profitor ca și cei care profită din privat. Înainte de a vă răspunde, dați-mi voie câteva considerații referitoare la subiectul precedent. Haideți să ne uităm puțin. Minția, 1770 de megawatts, e la 90%. Domnule Șnecăr, e la 90% finalizată, da? Iernutul, 400... Cum? Mintea e privată.
Este privată, da. Și care e problema? Păi nu, 470 de megawatts vin de la Iernut. Apropo, sunt pe gaz, pentru că era întrebarea dumneavoastră ce facem cu gazul. Că începem anul viitor să exploatăm prin Netubdin și da, într-adevăr ne dublăm cantitatea de gaz pe care o exploatăm și folosim gazul inclusiv la Azomureș. Să nu uităm că am salvat Azomureșul, domnule Schnecker. Să nu uităm, adică pe lângă lucrurile greșite, sunt și lucruri bune care se fac. Și e corect să le arătăm. Păi avem 2100, da? În curând avem încă 2100 de megawatts în bandă. Că s-a putut redeschide, asta nu înseamnă că l-a salvat. Azomureșul a fost închis tocmai din cauza prețului gazului. Avem investitori care au plecat din țară din cauza prețului energiei. Și dacă rămânea închis... Dacia și cu Ford nu vor mai produce în România pentru că prețul în România față de Franța e aproape triplu. Faptul că vom avea gaz a fost salvat, a fost naționalizat. E foarte și, da, și ce trebuie să facem? Să lăsăm să se ducă pe apa sâmbetei să nu închideți toate. Un stat modern intervine atunci când este nevoie. Asta e socialism. Nu e socialism. Nu e socialism, domnule. Pentru că peste tot se e socialism. Statul nu are voie să lase un combinat cum ia Azomureșul să moară. Nu are voie. Nu, trebuie să facă. Iar ceea ce a făcut guvernul este unul foarte corect. Așa că domnul de la Partidul Socialist crede că dacă vorbește peste mine are dreptate. Da? Deci ce trebuia să facă? Dar nici dumneavoastră. Ce trebuia să facă? Haideți să răspundem și la întrebare, că a spus o întrebare. Sper că nu am intervenit eu peste dumneavoastră când ați vorbit, domnule Năsui. O secundă. Ați spus. Respectați-vă interlocutorii. Pot să răspund la întrebarea dânsului, domnul Schnecker? Dar nu va întreba nimeni nimic. Domnul Schnecker, putem? Că se supără dacă... Da, eu stau și ascult aici că sunt uimit. Soluția eu am fost atent la ce ați spus. Soluția liberală în cazul Azomureș era să facă ce am făcut eu la Costârgoviște, adică să caute investitori privați. Nu să zică statul îți dau un preț mai mare decât ce ți-a oferit oricare alt investitor. Mi-aș fi dorit să nu fiu de acord cu un membru al USR-ului. Dați-mi un singur exemplu. Să nu fiu de acord, domnule Turc. Spuneți lucruri fără acoperire. Nu e adevărat. Peste cine a intrat statul? Au fost două oferte pe care am Europa le-a refuzat. Cât nu-mi place mie să fiu de acord, mie nu-mi place să fiu de acord cu USR-ul, dar de data asta are dreptate domnul Năsui. Pentru că, într-adevăr, statul, în mod normal, nu trebuie să facă el fabrici. El trebuie să creeze premisele ca privatul să poată să aibă succes într-o fabrică. Dar trebuie să le salveze, domnule Schnecker, când sunt... Nu prin intervenție, nu intervenționismul este varianta liberală. Intervenționismul este varianta comunistă. Bine că o fac toate țările dezvoltate. Ba da, și vă dau exemple dacă... Haideți să vedem cum iese de fiecare dată. Toate companiile acestea de stat, în 10 ani de acum, o să se întâlni să zică, păi era o idee bună, dar a fost prost aplicată. Lăsați că vin profesioniștii la partid. Aveți răbdare să treacă 10 ani, nu vă antepronunțați. Nu, păi, da, de ce? De 36 de ani se întâmplă aceeași poveste. Luați companii de stat, companii private, le naționalizați, după care merg lucrurile iarăși prost. Spuneți-le muncitorilor de la Azomureș și agricultorilor. Păi bineînțeles că dacă îi plătiți bani de la guvern, este super bine pentru cei care primesc banii. Și pentru cine nu e bine, e pentru contribuabilul român care trebuie să achite nota de plată. Domnul Rafila, toate promisiunile... Haideți să-i despărțim puțin, domnule Rafila. Nu, am înțeles. Să-i despărțim puțin pentru că știu că nu sunteți pe partea de industrie, ci pe partea medicală, dar n-am cum să nu vă adresez întrebarea pentru că totuși PSD-ul totuși a fost, ca să spunem așa, mare parte a perioadei din 90 și până acum la putere și eu spun așa, din 1989 Neptun Deep este un proiect strategic pentru România. Din 89. Și cu toate astea, noi nici până astăzi nu avem o strategie industrială în jurul acestui proiect. Da, vreți să comentezi o chestiune asta? Eu sunt convins că o astfel de strategie care ține de siguranță energetică și mult mai mult decât atât, mai ales că dumneavoastră ați menționat utilizările multiple ale gazelor naturale, nu mă refer doar la producția de energie propriu-zisă, cred că e o chestiune care ține de siguranța națională. Și acum o să-și lega-o și cu ceea ce a spus dumneavoastră mai devreme. Dom'le, când s-au luat măsurile legate de închiderea centralelor pe cărbune și noi trebuia să le închidem în 2024 și polonezii în 2049,
eu nu cred că a existat niciun fel de evaluare și vă spun lucrul ăsta coroborând cu ce s-a întâmplat în PNRR în sănătate. Au fost, de exemplu, 49 de proiecte și de 22 de județe nu aveau niciun fel de proiect, altele aveau 3. Apropo de PNRR, mă refer la construcția de spital. Și trebuia să le fac cumva eu, împreună cu echipa de la România TV? Eu nu spun chestiunea asta, dar din păcate, atunci când s-a făcut PNRR-ul și consecințele le vedem acum, și la partea cu biodiversitatea, și la legea salarizării, unde vreți dumneavoastră, avem această problemă, pentru că a fost făcut pe repede înainte și a fost făcut în mare secret. Pentru că la Ministerul Sănătății... Da, asta se întâmplă tot timpul. De-am zis că eu nu m-am săturat. Îmi vine să sting lumina la toată România și să plecăm cu toții. Da, uite, eu, nu știu, îmi permite să vă citesc ceva. A scris un ziarist, un prieten de-al meu, nu spun cine este, foarte pe scurt, a scris pe Facebook. Nu mai faceți copii, nu sunt bani pentru educația și îngrijirea lor. Nu vă îmbolnăviți, nu sunt bani de medicamente și medici. Munciți cât mai mult și trăiți cât mai puțin, nu mai sunt bani de pensii. Nu mai aprindeți lumina pentru că altfel rămânem fără curent. Nu mai mâncați, nu importăm prea mult și debalansăm balanța comercială. Plătiți în avans taxele și impozitele, măcar pentru 2 ani, ca să fie bani la buget anul acesta. Adică cred că e o foarte bună sinteză a lucrurilor pe care dumneavoastră le-ați menționat puțin mai devreme, apropo de crize. Da. Și spuneați, doamne, doar că, repet, eu m-am săturat și vreau ca politicienii care sunt în momentul de față să rezolve problemele, nu să înceapă din nou cu discuții. Dreptate, dar apelul la responsabilitate în momentele astea de criză. Uite, eu vă dau exemplu, că dumneavoastră știți bine că în Israel, atunci când există momente de criză, erau cele 2 blocuri, Likud și Partidul Socialist, guvernau împreună și gestionau extraordinar de bine problemele din Israel. Noi nu putem să facem lucrul ăsta. Nu facem altceva. Iertați-mă, nu sunteți în stare să traversați strada împreună, dar minte să guvernați împreună. Astea. Nu, nici măcar nu ne interesează ce spune interlocutorul, avem fiecare discursul lui. Ne jignim unii pe alții, după care de 2 săptămâni trebuie să fim la masă împreună. Eu cred că din punctul ăsta de vedere, trebuie să stăm, nu știu, cu picioarele în apă rece, ce vreți dumneavoastră, și poate că una dintre emisiunile, mai ales că dumneavoastră sunteți extrem de competent în multe domenii de astea care afectează viața economică. Lăsați! Nu, vreau să vă spun un lucru. Haideți să facem niște emisiuni în care să venim cu soluțiile, să discutăm soluțiile, să terminăm polemici. Nu mă aude nimeni, vorbesc aici de ani de zile, vin cu soluții. Este efectiv, mi-a sărit, am ajuns la punctul la care, ca la oala de presiune, a început să fluiere. Nu mai pot, efectiv nu mai pot. Dacă vă uitați la toate emisiunile mele, dacă vă uitați la șmecheria zilei dimineață, vedeți că niciodată nu vin cu critică fără soluții. Întotdeauna vin mereu și spun, domne, se poate face, uite asta. Niciodată n-am văzut pe cineva să se ducă pe urmă să zică, bă, știi ce, hai mă să încercăm și ca proștii aia, că ca noi nu merge. Da, avem ocazia, avem ocazia. Domnule Năsui, eu vreau să înțeleg până la urmă că totul se rezumă la această prostie, indolență, ticăloșie sau corupție. Vă dau exemplu cu cadastru. Ne lăudăm a fi țara cu cei mai tari iteiști. Avem una dintre companiile mondiale antivirus create în România de minți românești. Deci suntem buni și cu toate acestea, când vine vorba de a crea sisteme de mentenanță și de apărare a sistemelor de stat, plătim milioane pentru lucruri care ar putea fi făcute cu 10 euro și cu toate astea plătim milioane la niște firme de apartament cu 2 oameni care nu fac decât tabla împărțirii. Avem în continuare angajați care au parole la stat 1, 2, 3, 4 și care apasă pe orice SMS și orice link din orice e-mail. Nu se poate acest lucru și nimeni nu face ceva apropo de chestia asta și de educația digitală. Avem DSC, avem Ministerul Digitalizării, avem pe dracu să ne ia și tot degeaba vin hackerii să ne mănânce.
Da, nu m-ar mira să mai inventăm o agenție de stat, un ADR, un STS, că și SIE, și SRI, și toate astea, mai au divizii, cyber și toate astea așa. Și cu toate astea, cum foarte bine spus, niciuna n-a făcut nimic, sunt foarte bune în schimb la a face un singur lucru. În momente de genul acesta să zică fiecare a cui nu este vina. Fiecare zice că nu e vina mea, nu e vina am înțeles. Mulțumesc foarte mult de participare. Ne revedem mâine la ora 19.